Bună dimineața! Astăzi vom citi cea de-a opta carte a Bibliei, Rut. Și pentru că are doar 4 capitole, o vom citi pe toată astăzi. Pentru început, câteva informații despre carte. În Biblie, doar 2 cărți poartă ca titlu nume de femei, Rut și Estera. Numele Rut este legat de cuvântul ebraic care înseamnă prieten sau tovarăș. În tradiția iudaică, Rut este unul dintre cele 5 suluri de carte care se citesc în sinagogă în timpul sărbătorilor anuale din Israel, iar povestea ei este citită în timpul sărbătorii săptămânilor, cunoscută și sub numele de Cincizecime. Autorul cărții este necunoscut, iar textul nu oferă suficiente informații pentru a stabili cu exactitate data scrierii ei. Au fost propuse o serie de variante de datare, de la perioada Monarhiei Unite a Israelului până la perioada exilică timpurie. Cartea are rolul unei punți narrative între perioada haotică a Israelului aflat sub conducerea judecătorilor și perioada întemeierii dinastiei continue a lui David în Israel. Rut prezintă istoria unei loialități și credincioșii profunde manifestate de o femeie moabită față de Dumnezeul Israelului și față de închinătoarea lui, Naomi. Și aceasta într-o perioadă în care poporul israelit se dovedise de nenumărate ori necredincios Dumnezeului său. Tema centrală a cărții este revenirea de la pierdere la câștig, de la goliciunea vieții la împlinire. În ciuda originii moabite, Rut este răsplătită pentru credincioșia ei și îi se face onoarea de a fi inclusă în linia genealogică a lui Iisus Hristos. Menționarea numelui ei în genealogia lui Iisus Hristos arată că împărăția veșnică a fiului lui David, mântuitorul lumii, va include oameni credincioși din toate națiunile. Asculți Biblia zilnică, locul în care în fiecare zi citim un pasaj biblic, astfel încât, într-un an, să parcurgem întreaga Scriptură. Rut 1. Naomi și Rut. Pe vremea când judecau judecătorii, a fost o foamete în țară. Atunci, un bărbat din Betleemul lui Iuda a plecat împreună cu soția lui și cu cei 2 fii ai săi să locuiască temporar în câmpiile Moabului. Bărbatul se numea Elimelec, soția lui se numea Naomi, iar cei 2 fii ai săi se numeau Mahlon și Chilion. Ei erau efraimiți din Betleemul lui Iuda. Când au ajuns în câmpiile Moabului, s-au stabilit acolo. Însă Elimelec, soțul lui Naomi, a murit și ea a rămas astfel singură cu cei 2 fii ai ei. Aceștia s-au căsătorit cu moabite. Numele uneia era Orpa, iar numele celeilalte era Rut. După ce au locuit acolo aproape 10 ani, cei 2, adică Mahlon și Chilion, au murit și ei, astfel încât femeia a rămas singură, fără cele 2 odrasle ale ei și fără soțul său. Atunci ea s-a ridicat împreună cu nurorile ei ca să se întoarcă acasă din câmpiile Moabului, căci în timp ce erau în regiunea Moabului, auzise că Domnul își cercetase poporul și îi dăduse hrană. Ea a ieșit din locul în care se afla, iar cele 2 nurori ale ei erau cu ea și au plecat la drum ca să se întoarcă în țara lui Iuda. Naomi le-a zis totuși celor 2 nurori ale ei: plecați, întoarceți-vă fiecare la casa mamei sale. Domnul să se poarte față de voi cu bunătatea cu care și voi v-ați purtat față de cei ce au murit și față de mine. Să dea Domnul ca fiecare dintre voi să găsească odihnă în casa viitorului soț. Apoi le-a sărutat, iar ele și-au ridicat glasul și au plâns. Ele i-au zis: nu, vom merge cu tine la poporul tău. Dar Naomi a răspuns: întoarceți-vă, fetele mele, de ce să veniți cu mine? Mai am eu oare fi în pântecul meu ca să vă fie apoi soți?
Întoarceți-vă, fetele mele, plecați, căci eu sunt prea bătrână ca să mă mai mărit. Chiar dacă aș zice că mai este speranță pentru mine, chiar dacă m-aș mărita în noaptea aceasta și aș naște fii, ați aștepta voi până s-ar face mari? V-ați păstra voi pentru ei fără să vă măritați? Nu, fetele mele, eu sunt mult mai amărâtă decât voi, căci mâna Domnului s-a întins împotriva mea. Ele și-au ridicat glasul și au plâns din nou. Orpa a sărutat-o pe soacra sa și a plecat, dar Rut s-a ținut de ea. Naomi a zis, iată, cumnata ta s-a întors la poporul ei și la Dumnezeii ei. Du-te și tu după cumnata ta. Rut a răspuns, nu insista să te părăsesc și să plec de la tine, căci unde mergi tu, voi merge și eu. Unde vei înnopta tu, voi înnopta și eu. Poporul tău va fi și poporul meu, iar Dumnezeul tău va fi Dumnezeul meu. Unde vei muri tu, voi muri și eu, și tot acolo voi fi îngropată. Domnul să se poarte cu mine cu toată asprimea dacă altceva, în afară de moarte, mă va despărți de tine. Văzând-o hotărâtă să meargă cu ea, Naomi a încetat să-i mai vorbească astfel. Cele două au călătorit până au ajuns la Betleem. Când au intrat în Betleem, în toată cetatea a fost multă forfotă pe seama lor. Femeile se întrebau, aceasta este Naomi? Ea le-a zis, nu mă mai numiți Naomi, care înseamnă plăcută, ci numiți-mă Mara, adică amară, pentru că cel atotputernic m-a amărât mult. Când am plecat aveam de toate, dar Domnul m-a adus înapoi cu mâinile goale. De ce să mă mai numiți Naomi, de vreme ce Domnul a mărturisit împotriva mea și cel atotputernic a adus necazul asupra mea? Așa s-a întors Naomi din câmpiile Moabului împreună cu moabita Rut, nora ei. Ele au sosit în Betleem, tocmai când începea seceratul orzului. Rut 2. Rut îl întâlnește pe Boaz. Naomi avea o rudă din partea soțului ei, un bărbat cu renume din clanul lui Elimelec, al cărui nume era Boaz. Moabita Rut i-a zis lui Naomi, dă-mi voie, te rog, să merg pe câmp și să strâng spice de pe urma aceluia înaintea căruia voi găsi bunăvoință. Ea i-a răspuns, du-te, fata mea. Ea s-a dus și, ajungând pe câmp, a început să culeagă spicele rămase în urma secerătorilor. S-a nimerit ca acel teren să fie tocmai al lui Boaz, din clanul lui Elimelec. Chiar atunci, Boaz a sosit din Betleem și le-a zis secerătorilor, Domnul să fie cu voi! Ei au răspuns, Domnul să te binecuvânteze! Apoi l-a întrebat pe slujitorul care supraveghea secerătorii, a cui este tânăra aceasta? Slujitorul care supraveghea secerătorii i-a răspuns, aceasta este tânăra moabită care s-a întors cu Naomi din câmpiile Moabului. Ea mi-a zis, te rog, dă-mi voie să culeg și să strâng dintre snopi spicele rămase în urma secerătorilor. Și de azi dimineață, de când a venit, a stat în picioare până acum și nu s-a odihnit decât pentru puțin timp în adăpost. Boaz i-a zis lui Rut, ascultă-mă, fiică, să nu mergi la cules pe un alt teren și să nu pleci de aici. Ține-te după slujnicele mele. Uită-te unde vor secera pe teren și du-te după ele. Voi porunci slujitorilor să nu se atingă de tine. Iar când ți-e sete, poți să mergi la vase și să bei din ceea ce au scos slujitorii. Atunci ea s-a aruncat cu fața la pământ, s-a închinat și i-a zis, cum de am găsit bunăvoință înaintea ta ca să mă iei în seamă pe mine o străină? Boaz a răspuns, mi s-a spus tot ce ai făcut pentru soacra ta după moartea soțului tău,
cum ai plecat de la tatăl tău, de la mama ta și din țara ta de origine, ca să vii la un popor pe care nu-l cunoșteai dinainte. Domnul să-ți răsplătească fapta și răsplata să-ți fie deplină din partea Domnului Dumnezeul lui Israel, sub aripile căruia ai venit să te adăpostești. Ea a zis, să găsesc bunăvoință înaintea ta și pe mai departe, stăpânul meu, căci tu m-ai consolat și i-ai vorbit slujitoarei tale pe placul inimii ei, deși eu nu sunt nici măcar ca una dintre slujitoarele tale. La ora mesei, Boaz i-a zis lui Rut, apropie-te, mănâncă din pâine și înmoaie-ți bucata în oțet. Ea s-a așezat lângă secerători, iar el a servit-o cu boabe prăjite. Ea a mâncat, s-a săturat și a mai și rămas. Apoi când ea s-a ridicat să mai culeagă, Boaz le-a poruncit slujitorilor săi astfel. Lăsați-o să culeagă chiar și dintre snopi, fără să o umiliți. Mai mult, scoateți spice din snopi și aruncați-le pe jos, ca să le poată culege, și n-o certați. Rut a cules spice de pe teren până seara. A bătut ce a cules și a strâns aproape o efă de orz, care înseamnă aproximativ 22 de litri. A luat ceea ce strânsese și s-a dus în cetate, iar soacra sa a văzut cât culesese. Ea i-a dat lui Naomi și ceea ce îi rămăsese după ce se săturase la masă. Atunci soacra ei a întrebat-o. Unde ai cules astăzi și unde ai lucrat? Binecuvântat să fie cel ce te-a luat în seamă. Rut i-a istorisit soacrei sale la cine a lucrat și i-a zis. Numele bărbatului la care am lucrat astăzi este Boaz. Naomi i-a zis nurorii sale, binecuvântat să fie el de Domnul, cel care nu și-a părăsit îndurarea față de noi, cei vii, și față de cei ce au murit. Apoi Naomi i-a zis, bărbatul acesta este ruda noastră, dintre cei cu drept de răscumpărare asupra noastră. Moabita Rut i-a zis, el mi-a spus, stai aproape de slujitorii mei până vor termina tot ce au de secerat. Naomi i-a răspuns nurorii sale Rut. Este bine, fata mea, să lucrezi cu slujnicele lui și să nu dea alții peste tine pe un alt teren. Astfel, Rut a stat aproape de slujnicele lui Boaz și a cules până când s-a încheiat seceratul orzului și al grâului. Ea locuia împreună cu soacra ei. Rut 3. Strategia lui Naomi. După o vreme, Naomi, soacra ei, i-a zis, fica mea, aș vrea să-ți găsesc un loc de odihnă, unde să-ți fie bine. Oare Boaz, cu ale cărui slujnice ai fost, nu este el rudă cu noi? Iată că la noapte își va vântura orzul în arie. Tu spală-te, unge-te, pune-ți mantia pe tine și du-te la aria de treierat. Să nu te faci însă cunoscută lui până nu termină de mâncat și de băut. Și când urmează să se culce, să afli locul unde se va culca. Apoi să te duci să-i dezvelești picioarele și să te culci. După aceea îți va spune el ce să faci. Ea i-a răspuns, voi face tot ce mi-ai spus. Rut s-a dus la aria de treierat și a făcut așa cum o sfătuise soacra ei. După ce a mâncat și a băut, Boaz, mulțumit în inima lui, s-a întins să se culce la marginea grămezii de paie. Atunci ea s-a apropiat încet, i-a dezvelit picioarele și s-a culcat acolo. Pe la miezul nopții, omul s-a speriat. El s-a plecat și iată că o femeie era culcată la picioarele sale. El a întrebat, cine ești tu? Ea i-a răspuns, sunt eu, Rut, slujitoarea ta. Întinde-ți marginea mantiei peste slujitoarea ta, căci tu ești cel cu drept de răscumpărare asupra mea. El a zis, binecuvântată să fii de Domnul, fata mea.
Bunătatea pe care ai arătat-o la urmă spune mai mult decât ceea ce ai făcut prima dată, de vreme ce nu ai umblat după cei tineri, fie ei săraci sau bogați. De aceea, fata mea, nu te teme. Voi face pentru tine tot ce mi-ai spus, deoarece tot poporul meu în cetate știe că ești o femeie cinstită. Este adevărat că eu am drept de răscumpărare, dar mai există cineva mai apropiat decât mine, care are și el acest drept. Rămâi în noaptea aceasta aici, iar dimineață, dacă el va dori să te răscumpere, bine, să te răscumpere. Dar dacă nu va dori să te răscumpere, viu este Domnul că te voi răscumpăra eu. Deci culcă-te aici până dimineață. Ea a rămas culcată la picioarele lui până spre dimineață, trezindu-se înainte ca oamenii să se poată vedea unii pe alții, deoarece Boaz îi spusese: să nu se afle că a intrat o femeie în arie. Apoi Boaz i-a zis: adu mantaua de pe tine și țin-o bine. Ea a ținut-o, iar Boaz i-a măsurat 6 măsuri de orz și le-a pus în ea. Apoi el s-a dus în cetate. Când Rut a ajuns la soacra sa, aceasta a întrebat-o: cum a fost fata mea? Rut i-a istorisit tot ce a făcut omul acela pentru ea. Apoi a zis: mi-a mai dat și aceste 6 măsuri de orz, zicându-mi: să nu te întorci cu mâinile goale la soacra ta. Naomi i-a zis: așteaptă, fata mea, până vei vedea ce întorsătură vor lua lucrurile. Dar îți spun că omul acesta nu-și va găsi liniștea până nu va lămuri lucrurile chiar astăzi. Rut 4. Boaz se căsătorește cu Rut. Boaz s-a dus la poarta cetății și s-a așezat acolo. Tocmai atunci trecea cel care avea drept de răscumpărare, cel despre care vorbise Boaz. Boaz i-a zis: prietene, întoarce-te și așează-te aici. Acesta s-a întors și s-a așezat. Boaz a adus și 10 bărbați dintre bătrânii cetății și a zis: așezați-vă aici. Ei s-au așezat. Apoi i-a zis celui cu drept de răscumpărare: Naomi, care s-a întors din câmpiile Moabului, a scos la vânzare parcela de pământ care era a fratelui nostru Elimelec. M-am gândit să te anunț și să-ți spun: cumpăr-o acum, de față cu locuitorii și de față cu bătrânii poporului meu. Dacă vrei deci să o răscumperi, răscumpăr-o. Dar dacă nu vrei să o răscumperi, atunci spune-mi ca să știu, căci nu este nimeni înaintea ta cu drept de răscumpărare, iar după tine urmez eu. Acesta a răspuns: o voi răscumpăra eu. Boaz a zis: în ziua în care vei cumpăra parcela de la Naomi, va trebui să o răscumperi și pe Moabita Rut, soția celui care a murit, ca să păstrezi numele mortului în cadrul moștenirii lui. Atunci cel ce avea drept de răscumpărare i-a răspuns: nu pot să o răscumpăr pentru mine, ca nu cumva să-mi ruinez propria moștenire. Răscumpăr-o tu. Poți lua tu dreptul meu de răscumpărare, căci eu nu pot să o răscumpăr. Pe vremuri în Israel, pentru a confirma orice înțelegere referitoare la răscumpărare și la schimbarea dreptului de răscumpărare, unul își scotea sandala și i-o dădea celuilalt. Aceasta slujea drept mărturie în Israel. Deci, cel ce avea drept de răscumpărare i-a zis lui Boaz: cumpăr-o tu. Apoi și-a scos sandala. Atunci Boaz le-a zis bătrânilor și întregului popor: astăzi sunteți martori că am cumpărat de la Naomi tot ceea ce a aparținut lui Elimelec, lui Chilion și lui Mahlon. De asemenea, pe Moabita Rut, văduva lui Mahlon, am cumpărat-o de soție, ca să păstrez numele mortului în cadrul moștenirii lui, astfel încât să nu se șteargă numele acestuia dintre frații lui și din cetatea sa. Voi sunteți martori astăzi. Tot poporul care era la poartă și bătrânii i-au răspuns: suntem martori.
s-o facă Domnul pe femeia care intră în casa ta ca pe Rahela și ca pe Leia, care împreună au ajutat la înmulțirea familiei lui Israel. Să-ți sporească puterea în Efrata și să-ți faci un nume în Betleem. Să ajungă familia ta, prin urmașul pe care ți-l va da Domnul din această tânără, ca familia lui Pereț, care i s-a născut lui Iuda din Tamar. Linia genealogică a lui David. Boaz a luat-o pe Rut și ea a devenit soția lui. El a intrat la ea, iar Domnul a dat rod pântecului ei și astfel ea a născut un fiu. Femeile i-au zis lui Naomi: Binecuvântat să fie Domnul, cel ce nu te-a lăsat astăzi fără un răscumpărător. Fie ca numele lui să ajungă vestit în Israel. El îți va fi o înviorare pentru suflet și un sprijin la bătrânețe, căci l-a născut nora ta, care te iubește și care prețuiește pentru tine mai mult decât 7 fii. Naomi a luat copilul, l-a pus în poală și a fost acestuia ca o doică. Vecinele i-au pus numele Obed, zicând: I s-a născut un fiu lui Naomi. El a fost tatăl lui Ișai, tatăl lui David. Aceștia sunt descendenții lui Pereț. Din Pereț s-a născut Hețron, din Hețron s-a născut Ram, din Ram s-a născut Aminadab, din Aminadab s-a născut Nahshon, din Nahshon s-a născut Salmon, din Salmon s-a născut Boaz, din Boaz s-a născut Obed, din Obed s-a născut Ișai, iar din Ișai s-a născut David. Acesta a fost pasajul biblic pentru astăzi. Este atât de încurajator să vezi cum Dumnezeu ne poartă de grijă chiar și în cele mai dificile momente ale vieții noastre. Să nu uiți niciodată că Dumnezeu este mereu cu tine. Ești întotdeauna pe mâini bune. Încrede-te pe deplin în El. Să ai o zi binecuvântată. Pe mâine!